Te salut! Bine te-am regăsit la un prim episod de pe acest canal, putem spune. Chiar dacă am mai făcut episoade, dar vreau să am un început nou pe acest canal. Și astăzi o să facem un episod cu Minecraft, deoarece am zis că n-am mai jucat de mult nimic pe canal și de aceea am zis că o să fie o idee șmecheră. Și nu uitați să dați și un like, pentru că dacă vreți să mai facem episoade de genul, cu Minecraft, cu alte jocuri și să mai scrieți și prin comentarii ce vreți să mai vedeți la mine pe canal. Și cred că putem să-i dăm bătaie. O să vedem. Deci, văd că ne-am spawnat lângă un village. Suntem pe 1.21.5 versiunea. Puteam să o bag pe 1.21.8, pe ultima versiune, decât că... Opa, opa așa. Au, au. Ok, suntem pe normal. Suntem pe versiunea normal. Și... Uite un loop de la nou. O să... Urmez să postez... Încerc să postez 2 clipuri pe săptămână. Nu știu dacă o să pot, dar voi încerca cât de mult pot, cât de mult posibil. Dacă la episodul acesta se strâng 5 like-uri, o să mai apară un episod. O să mai apară un episod... Nu știu, când o să mai apar. Sau poate chiar 2, să vedem. Bun, hai la village să vedem... Să vedem dacă putem să facem câte ceva pe acolo. Dă mie așa... E mai simplu așa. Știu că nu e foarte bine, dar... Lasă-l așa. Și... Așa, bun. Am lăsat de... Am șters videoclipurile de pe canalul vechi pentru că n-am vrut să mai... Am vrut să iau un nou început. Nu știu cât de multă lume să aprecieze seria de Minecraft, dar o să o facem. Și așa. Sper că vă place Minecraft. Să vedeți. Dacă nu, să mai spuneți. Dacă mai doriți ceva, altceva, să mai fac și poate vreo 2-3 live-uri. Bă, vedeți în chest. O să mai fac. Uite Blacksmith acolo. E bine. O să fac și câteva live-uri pe acest canal. Dacă astea n-au nimic. Nimic. Uite casele astea. Asta are ceva? Nu are nimica. Bă, ce n-ai mă nimica? O să fac și o serie de mod showcase. Ca să... O să las la după. Vedem. Bă, dar e cel mai sărăcăcios pe care l-am văzut în viața vieților mele, bro. Pe bune, și n-am văzut așa... Și mai am un plan să fac ceva interesant, o serie. Decât că o să mai dureze puțin. Și doar nu o să fac doar eu, o să fim mai mulți. Ia. Și... Mamă, diamante! Mamă, sabie de iron! Saddle! Mamă! Am dat banger aici, bro! Avem sabie de iron și 2 diamante! Bro, ce atât de bine, bro! Suntem stacați deja, gen. Hai să mergem la minat puțin. Hai să... Uite, uite și iron. Bro, stai că nu pot să-l iau pe ăsta. Mai dăm niște stone. Bro, de prima dată am făcut prima dată achievement-ul de diamond în afară. Am făcut achievement-ul de diamante înainte de cel de iron. Și de... Da. Așa, unde crafting-ul e aici? Dacă se de tastatura, îmi pare rău, dar n-am ce să-i fac.
Așa se aude. N-am ce să-i fac. O să urmeze să vină altă tastatură. Dar momentan nu. Ok. Nu pe aici nu e nimic. Hai să luăm... Părică. Ok, scuze văcuțelor. Nu am avut nevoie. Da, sărăcăcios sat, bă, frate, bă, nu știu, mă. Nu știu dacă să poate să sărăcăcioase. No, în fine. Dă-mi așa, așa, dă-mi așa. Și așa. Ce e acolo? De ce ar copaci? Cred că e lavă pe acolo ceva. Dar nu e absolut nimic, nu găsesc nimic pe aici. Și asta mă deranjează foarte, foarte tare pe mine. Nu-mi place. Ia. Ah, da, mă, da, uite. Cum ne-ai luat foc de acolo? În fi. Bun. Trebuie să vreau să găsesc un cave. Decât că nu vreau să fac eu un... Este de la Valium de Cherry Blossom. Ăla e frumos, băia, mă, îmi place. Uite-ți ăștia, ce ești că e scăriță. Și în general, cred că auzi tastatura pe aia când apăs, dar n-am ce să vă fac, am zis. Bun. Până acum suntem minunat. Avem 2 diamante, sabie de iron. Ce vrei mai mult? Ce vrei mai mult? Ce poți să vrei? Ce poți să dorești mai mult de atât? Adică... Deci putem să facem hoe, putem să facem lopată, putem să facem sabie, dar vreau să fac 3 diamante ca să ne fac și un pickaxe. Uite așa, până să fac în asta. Deci niște iron. Ce e de dent? Da, e de dent. Dar cred că o să fac așa și dăm așa 16 tărțe. Și încep de ce să fac așa. Apoi aici un cave. Ia. Ah, vreau să fac ceva. E nimic. Bun. Acum o să vreau să căutăm, să mergem să căutăm niște iron, să ne facem full iron și cred că episodul viitor o să-mi fac și casa. Pentru că acum, primul episod, vreau mai mult să fac casa și toate astea. Toate cele. O să mă minez ca să pot să mă fac full iron, v-am zis, și ca să găsim niște materiale. Vreau să văd dacă vă place, mai facem, dacă nu, o să, cred că să mă joc eu singur, dacă nu vă place neapărat. Dar, dacă vreți, cum vreți, de voi depinde. Așa. Știu că asta mi se pare, e cam plictisitor să stați să vă uitați la mine cum sap. Dar, n-am ce să fac altceva. Până sau să caut un cave, ceva ce m-a speriat. Mă și piciorul. Ok. De cupru. S-a băgat, nu am update-ul ăla cu chestuțele alea, cu copper golemii. Pe aia pe ultima versiune, pe 1.21.8 și eu am decât 1.21.5. Pentru că merge în 21.8, mi se pare foarte bine optimizat. Încă nu e optimizat foarte bine și de aceea e gravel. Asta e. Asta e așa.
Am crezut că mai e gravel. Da, așa. Bun. Fa. Bun. Deja suntem la ce? Bro, propune. Opa, am făcut un screenshot. O să-l... Ia, am găsit ceva. Am găsit un cave. Imens. Imens. 3. E cum să mă duc jos, adică... Ok. Cred că e destul de riscant. Ok. Nu prea am toarțe și asta nu-mi place deloc. Deci mi iau niște coal. Ok, bun. Hai pe aici să explorăm, că altceva nu prea avem de făcut. Au. Și puteai să nu bubuie. Era mai frumos. Uite, pe aici avem o ieșire. Ok. Uite aici așa, dăm și mie coal-ul ăsta. Bă, de mult coal aici. E asta pentru torțe. Așa. O să încerc acum vara să postez cât mai mult, pentru că apoi cu școala nu știu dacă o să mai am foarte mult timp de postat, dar o să încerc să postez. Nu știu cum și cât o să reușesc, nu o să apar la fel de constant cum apare acum, dar încercăm. Avem și noi pe aici niște apă unde aș putea să pic. Aici așa. Au. Ce bait ne-au luat. Ok. Aici așa e lavă sau du schelet, facem schelet pe mine, nu știu unde e. Dacă îl las în durerea lui, eu îl las în durerea mea. În afară că nu e nimic, bro, în peștera asta, și măcar iron. Tot o peștera, bro. Nu-i decât coal și atât. Iron unde e? Și diamantele. Ok, bun. Nu facem asta. Bun. Bă, măcar găsim mult coal, e bine asta, că facem multe torțe cu el. Bro, cupru. Ce fac cu cupru în afară de ultima update, bro? În afară de 1.21 n-ai să faci cu cupru în jocul ăsta, bro. Nu ai ce, e useless. Și mai dăm și mie niște și numai sticuri. Bun, bro. Ne-am coal. Uite cât coal am. Bro. Aha, ok, gata. Bro. Ok, am... Cred că mi-ajung astea. Adică trebuie să-mi iau coal.
După aici așa niște mod, dar nu o să mă bag cu ei. Schelete. Oh. A murit. Am mers piciorul că a murit. Schelete. Po! Cred că o să revin când ajung înapoi acolo, că e jale. Ok, gata. Am ajuns aici. A fost o călătorie destul de lungă. Am ajuns cumva într-un alt sat. Nu știu cum, dar în fine. Așa, bun. Dar și mi-a pierdut sabia. Unde-i sabia? Cred că am intrat într-un dripstone de ăsta, nu? Că mi-am recunoscut toate astea? Diamantele astea cele mai importante. Am recuperat toată sabia, nu. Fai de cap, e așa important. Ia stai. Vreau să văd ceva. Dacă dau, arunc un bloc într-o chestie să dispare blocul. Nu. Și atunci unde-i sabia, chat? Nu știu, am pierdut sabia. În fine, las-o așa. La piciorul meu. Și torțele, uite-le aici, așa. Au! Oh, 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 nu e bine, nu e bine, nu e bine, nu e bine, andale, no, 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 no. Ok, dă-mi așa, dă-mi sta repede, pac, fă-mi așa un furnace repede. Bagă-mi repede, unde-i bro iron-ul? Nu mai am iron-ul, uite-l aici. Bagă cu coadele. Și, oh shit, nu. Oh, s-a măcat. Am făcut eu iron, dar n-am lemn. Oh. Nu știu ce o să ies de aici și eu să mă duc să-mi... O să ies de aici, nu, n-am ce să fac aici. Aici mă mănânc ăștia. Dacă mai stau. O să mai revin în altă zi pe aici, când o să pot să fac și eu câteva unelte. Dar momentan suntem ok, am găsit 2 diamante și pot să fie de iron pierdută și încă mai multe chestii. Dar în fine. Cred că e ok. Hai să zicem că e ok-ish. Ce am găsit, cât am găsit. E coporul. Am să fac cu el. Ok. Hai să căutăm ieși. Oh, shit. Nu, lasă-mă pace. Orice ești tu, oricine ești, oriunde ești, nu lasă-mă pace. Schelt ambulant. Oh. Iron. Mult iron. Place. Bă, am găsit gen 4 bucăți de iron în tot cave-ul. Ok, ia că l-am auzit. Și acum pe unde ești, bro? Oh, am marcat torțele. Nu pe aici. De naiba ieșeam, mă, că nici nu mai știu, am pierdut drumul. Dacă mi-aș picior în el de drum. Haide, mă, unde e drumul? Dacă nu l-a făcut de mine, măcar ăla. Wow! Wow, m-a julit. Bro. Bro, și vine zombie atât de repede. Deci sunt multe creaturi pe aici. Nu-mi place, nu-mi corect. Ei sunt prea mulți, eu sunt doar unul. Asta ne pe ceruri. Nu să fac nimic. Nici mai repede niște blocuri. Dripstone. Nu, se termină torțele. Asta că mai am un stec. Dacă aici.
Uităm aia de lavă. Aia mare, cascada aia de lavă. Bro. Uite pe aici și nu-mi place. Uite-l unde e. Nu mai piciorul în tine, tu schelete. Mă trage după mine. Wow. Au. Lasă-mă în pace. Oh, fuck, Enderman. Bă, dar cât sunteți, bă? Dar mulți sunt. Ia, pe aici. Mai mergem undeva sau e de dent? E mare de dent, nu? Da. Întoarce-le înapoi. Ok, cred că să mâncat gen. Nu mai găsesc ieșirea. Cred că m-am dus prea deep. Adică m-am dus prea mult. Înapoi jos, dar jos sunt de leghioanele alea. Și acolo să țină pickaxe-ul. Oh shit, nu mai. O să moară pickaxe-ul. Sunt mâncat, bro. Uite și tu, acolo jos. Na. Ce e aici, bro? De ce? Fuck it. Run. Fugi. Ok, dai. Mamă, ce, bro, ce e aici așa, bro? Bă, cum aș face Minecraft ultima dată? E un bucată de iron. Un copat de iron. Două bucăți. O spargă pickaxe-ul ca gen... Mănânc gen tare de ăștia. Haide, bro! Mult stau să spargă sub apă. Gata, mâncat. Nu am crezut să mă apăr. Asta a fost cu mine. O, din nou mor. O fac. Repede. Băi, mică. Oh, shit. O să mâncat. Bro, de ce atât de mulți? Cum s-a spawnat? Pași a murit. Mă după torțe. Cred că o să vreau să fac niște episoade și cu Terraria, dacă o să vă placă. Pentru că mie mi se pare un joc interesant. Ok, trebuie spune că pe aceea ieșire. Nu era pe aici. 100% nu era pe aici. Măcar să ies de aici. Nu, că aceea nu știu că e bine că pe aceea mă fun mai rău. Oh, shit. Ce e norocul ăsta, bro? Ce e norocul ăsta? Ok, și da. Cred că cam atât să faci cu acest episod. Nu, glumesc. Nu știu de aceea nu închid episodul. Și dacă durează 3 ore, nu-l închid. Dar și mai bine să ieși mai repede, ca gen... Da. Nu mai am ce torci. Uite, ieșire. Cați-și gura ta ce m-am chinuit să ajung aici. Cât ai? 11 euro. Ok, și aici e village. Ok, am intrat pe partea aia, nu m-am întors pe aici. Ok, mă întorc la villagerii mei aici. La frații mei. Deci cred că o să-mi fac și casa. Gen, adică why not?
frații mei! Ok, bro. Cred că momentan, gen... Nu, și asta. Cred că momentan o să stau aici în blacksmith. Momentan, până... Uite o muță! Miții! Ok, deci punem... Ăsta punem-l așa aici, bro. Stai aici. Și muța mea. Ok. Punem tot aici. Dăm crafting-ul. Crafting-ul punem-l așa aici. Stai așa, 2004. Al meu yellow bed. Face și mie asta aici. Ok, și asta. Mamă, ce-am crezut că ajung acasă cu dinții în pungă. Sweet dreams. Gata. Și... punem, uite. Aici. Așa a fost așa. Bun. O să vreau să mă duc acum. Mai... Stați o secundă, scuze. Ok. O să mă duc să sparg un copac. Sau asta ce asta? Nu știu. O să intru înapoi în casă să iau, că avem așa niște sapling-uri. 4 sapling-uri. Să le pun în jurul casei. Am plecat miții. Am plecat pisica. Unul așa, unul așa, unul așa și unul așa. Să crească să iau de la ei lemn. Până atunci, cred că o să... Da, cred că o să fac nimic, că n-am ceva să fac. Uite acolo un copac. Ok. Cred că o să mai apară un episod zilele astea, v-am zis. Nu știu exact când, dar va mai apărea, sigur, săptămâna asta. Încă un episod. Cred că o să iau din nou, dacă vreți să iau din nou de la capăt seria de Thief Simulator. Mi s-a părut o serie interesantă. A fost primul al meu de pe canal. Așa. Bun. Dă și mie... Trebuie să mă urcam aici. Am fi, las așa. Dă și mie aici, dă-mi iron-ul. Și ăsta. Dă-mi așa. Bun. Și avem și grindstone. Bun. Fă-mi niște stick-uri. 12 stick-uri. Dă-mi cable. Fă-mi așa. Topor. Așa. Pickaxe. Așa. Și o sabie. Să fac și sabie. Am fac și sabie. Bun. Și am cu ăla wish pe iron. Nu, cred că trebuie să mai fac asta, că pot să-mi fac cu iron. Deja am 3. Și cu bucata care o mai am aici, 4. Și cu bucata care o mai am aici, pac, iron pickaxe. Dar ăsta ar costa momentan ce, da, uite la mine. Am și torțele astea. Ok, dăm și ăsta. Bagă măcărica aici, pac. Și mai dăm așa 3. Hai că mă fac foarte bine. Deja am încă 3 să-mi fac. Asta să fac armură, să-mi fac unelte. Mai bine fac, cred că... Mai bine fac armură. Da. Aștept pentru armură, să fac armură. Pentru că armura îmi dă și protecție și... Mai bine ies dacă fac armura. Ok, așa aici, dă-mi 5. Deci am nevoie de 7 și mai sunt 2 bucăți la prăjală. Am nevoie de 8. Aici am. Ok, deci destul de costisitoare armura, dar e bună. O să spar și iron golem-ul. Pentru că și asta îmi dă vreo 5-6 iron. Sau nu.
Mi-a dat 5 iron. Oh. Tzatziki. Bun. Păi cu... Așa. Am 6 iron. Pot să-mi fac... Aș opta pentru pantaloni. Am nevoie de 1, bro, pe bune. Are you kidding me? Un fucking iron. nu mai are nimeni un iron. Bro, o singură bucată de iron, bro. Una singură. O singură bucată, fac și pantaloni. Vreau să mă fac full. Deci trebuie să-mi fac pickaxe. Da, lasă-l. Așa zi măcar că e bucată iron. Deci mi trebuie bucată iron pe aici. Da, ok, nu e, fac. Bă, unde pot să găsesc niște iron? Unde? O singură bucată. Ah, ce frumos e să stau să caut iron ca un prost. Pe ce nu mai pot. Am și pe așa niște cățeluși. Cățeluși. Era cățeluși. Creț fără rața din coteț. Iron? Ia. Ăsta un cave. Iron! Ok, bucat de iron, perfect. Fix una de cât aveam nevoie. Perfect. Știu, cred că am făcut cam lung acest episod, dar nu prea am ce să fac. Cred că o să mai tai din el. Și nu am văzut toate părțile din el. Dar... Mamă, eu sunt un latru câini. Ce făceau noi doar... Uite ce, mai ca niște chihuahua, așa, cum aș că sunt rottweiler, mâncați-și gura ta. Păi ce era statul sau era în partea aia, nu mai știu. Aici era, nu? Da. Ok, și cred că... Au. Ok. Cred că cam atât a fost și cu acest episod. Sper că o să vă placă și că v-a plăcut. Și să-mi spuneți în secțiunea de comentarii dacă mai vreți să mai fac... Uite, nu ploaie. Dacă vreți să mai fac episoade cu Minecraft și să postez în general pe canal. Ok. Și dăm și pantaloni. Gata. Ok. Și cum tot cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, o abonare dacă se poate. Dacă vă place, dacă mai doriți, să știu dacă să mai fac. Și o să ne mai vedem data viitoare. Pa, pa!